vară lent. Iarba bună miroase a detergent. Care simte aceste cuvinte? Hai să tragem precum haiduce din flinte. Aș vrea să o las de tot, dar nu mă lasă ea. Vreau un munte verde cât China să curgă peste mine-n valul rășina. Am insomnie sau astenie, poftele mă trimit la cofetărie. Când se lasă seara în București, de timp de povești, istoria se repetă, frații buzești. Muguri prețioși, diamante și cristale. Marul de Maroc, stăm cu ochelari de soare. Am un flow super slow, purple haze, white widow. Stau de piatră, sunt tablou, ca în filme glow, glow.